Da, bună ziua, stimați reprezentanții presei, mă numesc Virgil Puslariuc, sunt deputat PAS, membru a Comisiei Educației, Cultură, Sport, Tineret, Cercetare din Parlament și împreună cu colegul meu Lilian Carp. Vrem să discutăm, deci am inițiat această conferință de presă cu tema Stop distrugerea patrimoniului cultural al municipiului Chișinău. Am anunțat această conferință de presă în legătură cu situația critică care s-a produs în jurul Consiliului Național de Monumente Istorice și de distrugerea metodică și planificată a Centrului Istoric al Municipiului Chișinău, care a urmat în rezultatul, de fapt, capturării de către aceste instituții, de către ceea ce numim noi mafia imobiliară din Chișinău. Deci ceea ce se întâmplă acum în jurul protejării patrimoniului cultural al municipiului Chișinău, de fapt, este rezultatul unor jocuri absolut murdare de ordin politic, care au demarat încă, de urmele acestora duc, de fapt, la fostul guvern Chicu, deci care, de fapt, au dus la capturarea acestei comisii, care este ultimul bastion, de fapt, de protejare a patrimoniului cultural de către mafia imobiliară. Deci cei care trebuie să apere patrimoniul nostru, acum, de fapt, îl avizează distrugerea acestuia. Cum am spune noi, lupul a fost pus stăpân pe stână. Cum s-a produs această schemă de capturare a Consiliului Național de Monumente Istorice? Deci schema este următoare. La ultima ședință a Guvernului Chicu, acea ședință maraton din 22 decembrie 2020, s-a adoptat în grabă, fără respectarea, de fapt, a acelui ciclu legal de adoptare a unor decizii guvernamentale, hotărârea de guvern numărul 992 din 22-12-2020, cu privire la modificarea regulamentului de organizare și funcționare a Consiliului Național al Monumentului Istorice, deci care a fost aprobat prin hotărârea din guvern din 73-2014. Această hotărâre, de fapt, modifică regulamentul de funcționare a Consiliului Național de Monumente Istorice și deschide larg poarta venirii în acest Consiliu oamenilor care, de fapt, în loc de protejarea monumentelor istorice, de fapt, au interesul să-l distrugă. Acest regulament intră în vigoare după publicarea sa în Monitorul Oficial din 8 ianuarie 2021 și în 13 ianuarie 2021, ministrul Liana Pogolșa a schimbat radical componența acestui Consiliu. Oamenii care, deci, foștii reprezentanți ai Consiliului, chiar dacă timpul lor nu a expirat, timpul de 4 ani conform regulamentului n-a expirat, au fost înlăturați și au fost numiți alții reprezentanți. Ce a început pe bandă rulantă, de fapt, distrugerea metodică a orașului Chișinău. În scandaloasă deja ședință a Consiliului Național al Monumentelor Istorice din 29 ianuarie 2021 s-au luat câteva decizii controversate. Cea mai cunoscută, cea mai scandaloasă a fost cea care, de fapt, pune în pericol existența, și eu nu mă tem de acest cuvânt, existența Bisericii Constantin și Elena, fiindcă chiar în preajma sa acest monument fragil pe un loc destul de dificil din punct de vedere, mai ales geologic, se va construi un edificiu, de fapt un complex multifuncțional, cu un business centru de 21 de etaje, 4 clădiri de locuit de peste 14 etaje, între 14 și 17 etaje și 3 etaje subterane de parcări. Vă dați seama că dacă va fi acest mastodont construit, nu numai circul care este alături, dar și biserica, repet, a doilea monument ca vechime din orașul Chișinău, se va afla în pericol. El pur și simplu s-ar putea să nu reziste tensiunii. Acum eu ofer cuvânt colegul meu Lilian Carp. Da.
Așa cum a menționat domnul Slăriuc, a avut loc o ședință în zi de vineri, în care, din păcate, au fost luate mai multe decizii care au fost atentate asupra patrimoniului municipiului Chișinău. Toate din cele cât 6, îmi pare, s-au fost pe ordine de zi, toate cam sunt la limita, spunem noi, legalității. Anterior au fost încercări de a se vota aceste proiecte sau acest proiect, dacă vorbim de construcțiile care trebuie să fie în apropiere de circ, a fost încercat în Consiliu din componența veche, nu a trecut, a fost respins de fiecare dată, chiar dacă în proiectul precedent era prevăzut 19 etaje, a fost respins fiindcă este foarte înalt, încalcă regimul de înălțime, băieții încălcând regimul de înălțime, au mai adăugat încă 21, cumva ca să treacă. De aceea am văzut oameni care trebuie să protejeze patrimoniul municipiului Chișinău, așa am spus, cum aceste două biserici, Biserica Măzărache și Biserica Constantin și Elena, sunt două cele mai vechi construcții de piatră de municipiul Chișinău, care stau pe două coline vis-a-vis una de alta, și dacă asupra una din ele a fost deja făcut un atentat prin asemenea construcții, prin sediul Moldova Gaz, exact așa o să avem aici în apropiere, poate o construcție încă mai mare de care a fost făcut atunci, fără a se respecta anumite norme. De fapt, unde este începutul orașului Chișinău, o să ne trezim că își pierde autenticitatea, în loc să se reabiliteze, sau așa cum a fost prevăzut de anterior de către regretatul arhitectul Zaporojan, domnul Zaporojan, care prevedea că totuși acest centru trebuie reabilitat altfel, din păcate își pierde importanța și vedem că acele persoane care trebuie să păzească, oamenii au devenit parte componente a mafiei imobiliare. Deci, pentru prima dată, vedem oameni care, deși dezvoltatorii, clar că sunt cointeresați să construiască și, fiind în această comisie, ei sunt cointeresați să fie aprobate asemenea tipuri de proiecte, dar nu se respectă câteva lucruri. Până și consilierul domnului Ceban, da, actualul primar, a votat pentru, și fiind și președintele Consiliului, deci au votat pentru construcția acestui proiect. Chiar dacă este demis din funcție sau a fost anunțat de către primarul general, va fi demis din funcție și că el nu va permite ca acest proiect să fie construit, eu vreau să-i spun că, din păcate, prin decizie de judecată, ei pot obține certificatul de urbanism. Adică dacă comisia ia decizie, prin judecată pot obține certificatul de urbanism. De aceea, solicităm câteva lucruri. Prima, primarul general cât mai repede să înceapă dezbaterile publice privind construcția, elaborarea planului urbanistic zonal, unde foarte clar să reglementeze regimul de înălțime, tipuri de utilitate a clădirilor și așa mai departe. Pentru că vreau să răspund și antreprenorului care spune că este terenul lui privat. Da, terenul privat este atât timp cât construiești o casă privată și atunci pretenții nu pot fi, iar în condițiile în care se construiesc blocuri și alte clădiri de utilitate publică, deja devine de interes public. În acest sens, trebuie să înceapă dezbaterile publice. 3. Să fie anulată sau suspendată până la elaborarea planului urbanistic zonal această decizie a Consiliului Național a Monumentelor. Da? Și să avem o claritate ce își doresc, cum, care va fi, deci propriu-zis, viziunea. Fiindcă noi avem o mare problemă, această arteră a municipiului Chișinău, strada Renașterii Grigore Veiru, este foarte încărcată. Dimineața, practic, este imposibil ori întregi pentru a putea trece această porțiune de drum de un kilometru și ceva. Mă închipuiți, dacă un complex de asemenea gen, câteva sute de apartamente și un business centru, decât am înțeles, asta va duce câteva mii de mașini suplimentar care va aglomera și mai mult. Nu mai vorbim și de alte clădiri care trebuie să fie construite de utilitate public în apropierea unui asemenea număr mare de apartamente și să nu uităm că în acea zonă în ultimul timp au fost construite foarte multe apartamente peste drum la circ, mai la deal de circ, în toată această zonă, așa, unde nu s-a prevăzut câteva lucruri. Instituții preșcolară, instituții școlare de învățământ, deci policlinică și alte infrastructură. Da? Deci noi avem o mare problemă, riscăm în primul rând să prăbușească deci fundamentul acestei biserici. Da? Și în linii generale, eu cred că persoanele care
au votat fără a lua în calcul care pot fi consecințele, trebuie să-și dea demisia. Da? Începând de la deci domnul Povăr, terminând cu Ștefăniță, care este șeful Agenției de Protecție sau de inspectare și așa mai departe a monumentelor. Sunt persoane care, din păcate, sunt irresponsabile prin deciziile pe care deci l-au luat. Deci asta am vrut să spunem. Și desigur că trebuie atacată acea hotărâre a Guvernului privind modificarea componenței Consiliului Național a Monumentelor. Asta am vrut să vă spunem, deci să atragem atenția și cum vom acționa noi deci în sine și atenționăm administrația publică locală să nu le pară că acest lucru va trece pur și simplu așa, da? Să nu intrăm în situația în care vor spune că prin judecată au obținut certificatul de urbanism și n-au ce face, pentru că noi știm ce făceau interior când aveau anumit interese, când se iau calare pe garduri, dându-le jos, spunând că uite, vezi, Doamne, se construiește acolo sau acolo, să vedem dacă le-au mai rămas deprinderile de a călări gardurile și, deci, în continuare, când avem un risc, în continuare, de a pierde încă deci un monument istoric. Deci noi cumva iarăși trebuie să subliniem și avertizăm acum public, în primul rând, ministrul educației, doamna Pogoșă, că conform legii anume ministerul este responsabil de distrugerea sau compromiterea unui monument istoric. Dacă dumneavoastră semnează acest aviz, dumneavoastră deja va fi pasibilă de responsabilitate, fiindcă, repet, această decizie s-a făcut cu încălcarea legislație, în primul rând, acel articol 13 din regulament, la care încă n-a umblat. Da? De aceea, noi cerem foarte insistent să gândească și să nu semneze acest aviz și, de asemenea, cerem, evident, demisia conducerii Comisiei Naționale a Monumentelor Istorice. Dacă sunt întrebări, dacă nu... Da, n-o să realizați niște audieri în cadrul Comisiei de Restaur de la Parlament, să chemați responsabilii de la agenție. Deci noi acum am văzut cât de repede s-au întâmplat aceste lucruri. Deci cum s-a format această comisie, cu încălcări, imediat repede s-au întrunit, n-au ținut deloc cont de recomandările. Repet, în privința chiar acestei clădiri din deci a circului, a fost respinsă de două ori, inclusiv în iulie 2020. Deci în bătaie de joc nu s-a ținut cont de nicio recomandare de acest. Deci agent și s-a înaintat fiindcă s-a știut că de fapt o componență nouă va face de lucru. Deci această comisie până la urmă este din punctul nostru de vedere ilegală. Este, aici noi avem două lucruri. Sau este vorba de incompetență sau este vorba de corupție. Acum referăm la Comisia de Restaur din cadrul Parlamentului. Până la urmă aici e ministerul. Înțelegi? Asta e problema guvernului. Fiindcă guvernul este responsabil. Ministerul este rezonabil. Noi vom face evident audieri. Dar acum noi vrem să atenționăm opinia publică ca să știi că orașul este în pericol, fiindcă, repet, această instituție importantă, repet, ultimul bastion de protejare a fost capturat de către mafia imobiliară. Ați fost anunțați când va fi convocată prima ședință plenară din această sesiune? Nu, dar haideți să întoarcem la tema discuției noastre. Cu celelalte teme noi vom discuta într-o conferință de presă aparte. Dacă nu sunt la temă, vă mulțumim. Da, mulțumim.